Invitat în cadrul emisiunii A Patra Putere, primarul de la Cătunele crede că zvonurile privind o posibilă candidatură a Salamotru au apărut după declarația lui Dorin Hanu, cum că nu ar mai candida. Vreți un nou mandat, da? În fruntea primăriei Cătunele. Da. Vă întreb asta pentru că la un moment dat citeam în presa locală cum că ați vrea să candidați la primăria municipiului Motru. Asta probabil și după declarația domnului primar Dorin Hanu că nu mai candidează. Nu știu cât este de adevărată, cum este, vedem în perioada următoare ce se va întâmpla, dacă își va menține punctul de vedere, că nu mai candidează, dar dumneavoastră, ce faceți? Eu vă spun sincer că e o mare greșeală a unui primar în funcție să spună că nu mai candidează. Și dacă nu mai candidează, trebuie să-și păstreze această dorință a lui, să o păstreze până în ultima perioadă când se depun candidaturile. Eu cred că primarul Hanu va candida, pentru că nu are motiv să nu candideze. Cu toate că așa este, la un moment dat erodezi, sau... nu, eu l-am văzut că e sănătos bine. Da? Da, se dea de sănătate în continuare. Eu, personal, nu am afirmat niciodată voi candida la municipiul Motru. Dar de unde e ideea aceasta? Ideea a venit, cred că de la cei care au considerat că aș avea undeva șanse. Am zis cei și eu... din zonă? Da, cei din zonă, am zis și eu la discuții cu cetățenii, da, că m-au întrebat și mă întreabă și pe stradă, mulți cetățeni din municipiul Motru. A, deci vă opresc oamenii da, în Motru și... Mă întreabă oamenii din Motru. Sigur că da, sau unii mă cheamă, alții mă cheamă. Asta înseamnă că oamenii și-ar dori ca noastră să candidați. Da. Primarul Țuilă recunoaște că ar candida la Motru în condițiile în care actualul primar Dorin Hanu nu ar mai dori încă un mandat, dar spune că are o legătură sufletească, dar și proiecte pe care vrea să le finalizeze la Cătunele. Dar ați candida dacă domnul Hanu nu mai candidează? V-ați gândit la posibilitatea aceasta? Bun, oftesc vreți vă aud de această să întrebare? Continuați la Cătunele, aveți 15 ani, vă înțeleg oftatul, când da, totuși... cu această întrebare oftesc pentru că, sincer să vă spun... E altceva municipiul Motru. Este adevărat și ca și istorie a omului pe pământ își dorește mai mult. De asta zic și eu. Eu sincer să vă spun, am la Cătunele o legătură sufletească cu cetățenii, cu comunitatea, să zic așa. Sunteți atașați și de sunt atașat. De... Dacă știi la ora actuală că n-aș mai avea șanse să mă bat pentru a mai fi primar, n-aș face lucrul acesta. Deci dacă se vor face sondaj de opinie sigur și se va constata că am undeva la limită, chiar păi dacă la limită, dumneavoastră știu că ieșiți cu am ieșit procente mari, peste 85%. Dacă exact, sunt da, la limită, vorbim... eu personal nu candidez. Și dacă știi că am șanse mari la Motru, iar la Cătunele nu am șanse, și nu ar candida nici primarul Hanu, nu aș candida niciodată în viața mea. Aș considera că n-am fost bun acolo, n-am ce căuta în altă parte. În privința partidului din partea căruia va candida, primarul spune că dacă PC nu va merge în alianță cu PSD, atunci va pleca de la conservatori la socialdemocrați. Partidul conservator este al cincilea partid la care Țuilă a aderat. Eu, sincer să vă spun, am făcut parte din toate partidele politice. Știți că am făcut parte din 5 partide politice până acum. Toate mi-au adus bani în comuna Cătunele. Și sunt mândru de acest lucru și nu-mi e rușine să spun că niciun primar nu face politică, poate vicepreședinte. Deci nu regretați că ați făcut parte nu din regret, cinci partide. Nu regret niciodată și pentru alegerile următoare vă spun sincer că dacă partidul meu nu va merge în alianță cu PSD-ul, care a mișcat puțin căruța, cum să zice, da. Merg cu PSD-ul. A, treceți la PSD? Serios? În alegerile următoare, dacă Partidul Conservator nu merge cu PSD-ul în alianță, eu merg cu PSD-ul. Spun foarte sincer, deschis. Pentru că oamenii trăiesc azi, ieri, azi, mâine și poi mâine. Nu trăiesc peste sute de ani. Rămâne de văzut care va fi situația până la alegerile locale de anul viitor și care va fi hotărârea primarului Florinel Țuilă.